Bună, dragă viitoare mămică sau mămică! Sunt Dita Depner și sunt trainer de educatori prenatali și astăzi am un subiect foarte fierbinte pentru tine. Recoltarea de celule STEM, atât de controversată și atât de luată ca și o chestie obișnuită. Vreau să vă spun că acele celule STEM se află de fapt după nașterea copilașului în placenta, care timp de 9 luni va hrănit copilașul cu nutrienți, cu oxigen și cu toate lucrurile bune care au făcut ca copilul vostru să crească, să se dezvolte și să se nască. Aceste celule STEM sunt numite și celule inteligente, atotștiutoare, care știu efectiv să înlocuiască celule care nu funcționează bine, atâta timp cât ele sunt lăsate să intre în corpul copilului, făcându-se acel transfer de sânge placentar chiar după naștere. Ce se întâmplă? După ce ai născut copilul, mai durează câteodată o oră sau maxim 2 să elimini și placenta. Placenta, până nu se face acel transfer de sânge aflat în ea, în copil, în corpul copilului, placenta nu se desprinde și nu se poate naște. Deci, gândiți-vă că o treime din sângele copilului se află în acea placentă, în acest organ miraculos care este organul copilului, nu al mamei. În momentul în care noi clampăm cordonul umbilical câteva minute după naștere, de obicei câteva secunde, din păcate, acest sânge care ar trebui să treacă în corpul copilului rămâne în placentă. Și atunci noi privăm copilul de 100 până la 130 de mililitri de sânge, care vă dați seama că ar ridica și greutatea copilului și nu l-ar lăsa pe acesta să facă anemie, anemie de fier, anemie feriprivă. Deci, cordonul umbilical mai pulsează cel puțin 30 de minute după naștere. Ar fi bine ca noi să lăsăm acel cordon umbilical să facă acest transfer de sânge placentar, tocmai ca să avem să aibă parte copilul nostru de aceste celule inteligente. Dacă nu facem asta, noi de fapt privăm corpul de ceva firesc și natural. Și ce facem noi? Extragem acele celule STEM, câteva, nu toate, pentru că nu se extrag 100 de mililitri de sânge din placentă, îi trimitem într-o bancă, eventual undeva în Danemarca, în Suedia sau în Grecia și așteptăm ca, dacă se va întâmpla vreodată ceva, să avem noi acea garanție că acele celule STEM vor salva viața copilului nostru. Să știți că deocamdată în România nu am auzit încă de nicio operație făcută cu celule STEM recoltate, pentru că ele costă sute de mii de euro și nimeni în România nu știe să facă astfel de operații. Plus că, să știți că numai la noi în țară este o modă de a recolta celule STEM pe bani grei. Oriunde în Europa, niciun părinte nu face asta pentru propriul copil, ci eventual optează pentru binele societății, adică toți copiii să beneficieze de aceste celule STEM extrase imediat după naștere. Problema care este? Deci dacă noi vrem să recoltăm celule STEM, copilul este privat de acele celule STEM ale lui care sunt active și care nu au nevoie să fie puse printr-o operație și printr-un medic iscusit exact în locul unde ar putea avea nevoie copilul, presupunem, da, că ar fi, ci sunt extrase și duse într-o bancă. Este o mega afacere de miliarde de euro. Dacă nu vreți să credeți, mai cercetați și mai aflați, este ca și la asigurări, ne asigurăm viața, ne asigurăm tot ce putem în ideea că putem face ceva dacă destinul nostru nu arată așa. Deci, eu zic să faceți ceva mai bun cu acei bani, 1000-2000 de euro, depinde ce pachet alegeți, și să faceți cu acei bani prima voastră excursie în 3 sau în 4, într-o țară frumoasă, exotică, la mare, să vă bucurați de soare și de apă și de voi, pentru că copilul vostru sigur va fi mult mai sănătos cu acele celule STEM în plus și nu transportate într-o bancă. Vă mulțumesc și vă mai aștept să vă uitați și la alte videouri despre naștere cu informații reale și utile.